Amin. Cuvântul lui Dumnezeu pentru această dimineață se găsește în Evanghelia după Luca, capitolul 18. Vom citi de la versetul 9 la versetul 14. Cornilescu denumește acest pasaj pilda vameșului și a fariseului. Cuvântul Domnului spune în felul următor: a mai spus și pilda aceasta pentru unii care se încredeau în ei înșiși că sunt neprihăniți și disprețuiau pe ceilalți. Doi oameni s-au suit la templu să se roage. Unul era fariseu și altul vameș. Fariseul stătea în picioare și a început să se roage în sine astfel: Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni, hrăpăreți, nedrepți, prea curvari sau chiar ca vameșul acesta. Eu postez de două ori pe săptămână și dau zeciuială din toate veniturile mele. Vameșul stătea departe și nu îndrăznea nici ochii să-și ridice spre cer, ci se bătea în piept și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul! Eu vă spun că mai degrabă omul acesta s-a coborât acasă să cotine neprihănit decât celălalt, căci oricine se înalță va fi smerit și oricine se smerește va fi înălțat. Amin. Vă rog să ocupați locurile. În urmă cu câțiva ani am citit despre puritani, despre cei care au plecat din America, din Anglia, mă scuzați, și s-au dus în America, au format acolo o colonie, Noua Anglie, erau niște creștini dintre ăștia foarte, foarte dedicați lui Dumnezeu și două lucruri mi-au rămas așa în memorie. Primul, faptul că înainte de predică se ruga undeva la între o oră și o oră și jumătate. Deci predica doar, rugăciunea doar pentru predică ținea undeva între o oră și o oră și jumătate. Așa de mult prețuiau predica. Predica de obicei ținea undeva la două ore. Și al doilea lucru care nu-s de acord, dar totuși ei îl făceau, dacă nu erai la adunare atunci când erau programele bisericii și nu aveai niște motive solide pentru care nu veneai la adunare, trebuia să fii pedepsit luând câteva lovituri de bici pe spinare. Nu mai e cazul astăzi de așa ceva, și rugăciunea înainte de predică s-a micșorat, nici bicele pe spinare nu le iau cei care nu vin la casa lui Dumnezeu, însă ar trebui să preluăm ce era bun de la ei, și anume dedicarea care o aveau pentru Dumnezeu și pasiunea pe care o acordau rugăciunii și cuvântului. Dragii mei, această pildă despre care vorbim în această dimineață este a doua pildă, dacă vă veți sta în Biblie, din capitolul 18. Prima pildă se numește pilda judecătorului nedrept. Pilda aceasta, Domnul Iisus a rostit-o cu scopul de a învăța pe ucenici să persevereze în rugăciune, să stăruiască în rugăciune, să nu renunțe la rugăciune. Iar apoi vine a doua pildă, care de data aceasta tratează atitudinea inimii în rugăciune, modul în care ne raportăm la Dumnezeu în rugăciune. De ce a spus Domnul Iisus? Sunt câteva elemente care ne ajută să dezlușim pilda mai bine. Primul element e motivul. De ce a zis Domnul Iisus această pildă? Și Domnul Iisus chiar găsește potrivit să ne explice prin Duhul Sfânt în cuvânt de ce. A mai spus și pilda aceasta din două motive. Pentru unii care se încredeau în ei înșiși că sunt neprihăniți, deci exista o autoneprihănire a oamenilor, și doi, al doilea motiv pentru care a spus această pildă, pentru că disprețuiau pe ceilalți. Haideți să vă citesc niște versete, să vedeți cum îi descrie Domnul Iisus pe farisei. Luca 16 cu 14 și 15. Fariseii care erau iubitori de bani, ascultau și ei toate lucrurile acestea și își băteau joc de el. Iisus le-a zis: voi căutați să vă arătați neprihăniți înaintea oamenilor, dar Dumnezeu vă cunoaște inimile, pentru că ce este înălțat între oameni este o urâciune înaintea lui Dumnezeu. Putem deduce clar că acest pasaj din Scriptură Dumnezeu l-a rostit, Domnul Iisus l-a rostit special pentru acei farisei, acei preoți ce erau tributari sistemului vechi testamental, prin care ei considerau că neprihănirea poate fi cumpărată prin eforturi omenești.
prin ascultare de lege omenească. Este interesant și verbul folosit pentru dispreț. De exemplu, în limba greacă se folosește verbul exuteneo, care înseamnă a face de ocar sau a ocărâ. Deci acest dispreț pe care ei îl aveau față de alți oameni, farisei și cărturari din vremea respectivă, nu era un dispreț pe care ei să-l rețină doar în inima lor, ci era un dispreț pe care îl manifestau pe față, în dialogurile lor, în relațiile lor, nu se sfiau să ocărască pe ceilalți. Am aflat motivul pentru care Domnul Iisus a spus această pildă, să vedem personajele. Primul personaj pe care îl prezintă este fariseul și interesant că a ales acest personaj pentru că în vremea respectivă fariseul reprezenta cel mai înalt ideal iudeu de evlavie, în timp ce celălalt personaj, vameșul, reprezenta cel mai jos nivel pe scara socială iudaică. Deci avem motivul, avem personajele, hai să vedem locul unde se desfășoară. Versetul 10 spune, doi oameni s-au suit la templu. Și la templu s-au dus, locul de desfășurare al acțiunii este templu. Existau două momente în care oamenii se duceau acolo în special pentru rugăciune, deși se puteau duce pe parcursul întregii zile, era jertfa de dimineață la ora 9, în care tot poporul se ducea să se roage, și era jertfa de seară la ora 3 după amiaza, în care iarăși tot poporul se ducea să se roage. De ce s-au dus acolo? Ni se spune, doi oameni s-au suit la templu să se roage. Ăsta era motivul și pentru care fariseul nostru și vameșul nostru s-au dus acolo. Concluzia Mântuitorului, versetul 14, este că în urma rugăciunii unul a fost socotit neprihănit, adică primit de Dumnezeu și declarat iertat, în timp ce celălalt a plecat așa cum a venit. Și acum să pune o întrebare. Eu o să vă las câteva secunde să meditați. Se poate oare să venim la casa lui Dumnezeu? Se poate oare să ne rugăm lui Dumnezeu și să plecăm la fel cum am venit? Unul, acum, se poate, e adevărat, dar se poate și invers. Se poate să și vii la casa lui Dumnezeu, se poate să te și rogi lui Dumnezeu și se poate să fii și ascultat de Dumnezeu și plecat de aici schimbat. Fariseul reprezintă prototipul omului care vine la adunare, se roagă la adunare și pleacă la fel cum a venit, în timp ce vameșul reprezintă prototipul omului care vine la adunare, se roagă lui Dumnezeu, este schimbat înăuntru lui și este și ascultat de Dumnezeu. Și mi-aș dori ca toți din această biserică să facem parte din acest prototip al vameșului. Nu în modul în care trăia el, pentru că fiind vameș, automat trăia o viață păcătoasă până la momentul acela în care s-a pocăit, ci în sensul acesta de modul în care ne apropiem de Dumnezeu când venim la casa lui Dumnezeu. Se poate însă să vii la adunare, să te rogi lui Dumnezeu și să pleci la fel cum ai venit. Am asta pe inimă să zic, deși n-am pus-o pe schiță. Mă tot frământă că unii dintre noi, frații mei, spunem, domne, la adunare e program. Am săturat de programe. Adică, până faptul că spunem că e program, ne referim la faptul că nu există acea viață din Dumnezeu, acea pasiune, acel entuziasm care să se manifeste în viața noastră. Și n-am cum să nu realizez un lucru foarte important. Să știți că a fi program sau a fi întâlnire cu Dumnezeu depinde de inima fiecăruia. Eu pot să vin la casa lui Dumnezeu și să vin fără inimă, fără așteptări, fără dedicare față de Dumnezeu și într-adevăr eu am program. Dar vine fratele Avram care el vine flămând după Dumnezeu și el nu are program în ziua aceea. El are întâlnire cu Dumnezeu. Așa că a pune această etichetă, duminică seara a fost program, vineri seara a fost program și nu întâlnire cu Dumnezeu, e o greșeală fantastic de mare. În funcție de modul în care fiecare din această biserică se raportează la Dumnezeu, puteți avea ori program, ori întâlnire autentică cu Dumnezeu, dar ține de inima fiecăruia.
Fariseul în ziua aceea când s-a dus la templu, știți ce a avut? Program! Și vameșul, știți ce a avut? Întâlnire autentică cu Dumnezeu. Când ai program, pleci la fel cum ai venit. Când ai întâlnire cu Dumnezeu, pleci schimbat și pleci ascultat de către Dumnezeu. Dar totul ține de inima ta. Totul ține de modul în care îți pregătești inima când vii la casa lui Dumnezeu. Și îmi permit să spun, chiar dacă nu ți-ai pregătit inima atunci când ai venit la casa lui Dumnezeu, depinde cum ți-o deschizi aici, în locul acesta, față de cântare, față de rugăciune. Chiar dacă nu ai pregătit-o acasă, dacă aici ți-o deschizi față de Dumnezeu, tu ai întâlnire cu Dumnezeu, nu program. Ține de fiecare în parte. Unul, concluzia Mântuitorului, este că unul s-a coborât acasă, s-a cotit neprihănit, adică îndreptățit și iertat, iar celălalt nu. Sunt trei lucruri pe care le-am pregătit pentru noastră în această dimineață, din pasajul acesta, lucruri care să ne învețe cum să ne raportăm la Dumnezeu în rugăciune. Se poate? Da. Primul. Fariseul, în momentul în care se ruga, se vedea cum nu este. În timp ce vameșul se vedea așa cum este. Dar înainte să ajungă acolo, haideți să facem mai bine cunoștință cu fariseul. El, fariseul, era recunoscut pentru două lucruri. Unu, ținerea strictă a legilor lui Moise. Și asta nu era lucru rău. Asta era lucru bun. Faptul că stăteai lângă legea pe care Dumnezeu o dăduse nu era un lucru rău, era un lucru bun. Dar mai erau recunoscuți pentru al doilea lucru, ținerea strictă a tradițiilor rabinice. Și asta era rău pentru că tradițiile rabinice nu erau cuvântul lui Dumnezeu. Am vorbit noi săptămâna trecută, cei care ați fost, despre Mișna, Gemara, cele care alcătuiesc Talmudul evreiesc și care v-am spus eu atunci că evreii au mai adăugat pe lângă Biblie încă 25.000 de porunci. Că erau prea simplu alea 613 din legi. Da? El era recunoscut, fariseul, ca unul care ținea cu strictețe legile și ale lui Dumnezeu și cele care nu erau ale lui Dumnezeu. Și știți unde îl conduceau aceste două lucruri? La concluzia că mântuirea era câștigată prin ținerea legilor, ignorând necesitatea consacrării inimii lui Dumnezeu. Și ăsta era un lucru extrem, extrem de rău. Pentru că ținea toate aceste legi, fariseul se socotea neprihănit prin puterea lui proprie. Și acum priviți în text ce face el. Vine la templu și începe să facă rugăciune, dar nu orice rugăciune, rugăciune de mulțumire, în care el se descrie așa cum nu este. Vă rog versetul 11 să vă uitați. Primul lucru, zice, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni. În greacă e mai specific, ca restul oamenilor. Se vedea undeva mult deasupra tuturor. Doi, Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt hrăpăreț. Din grecescul harpages, care înseamnă răpitor și jefuitor. Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt nedrept, adică nelegiuit, călcător de lege în limba greacă. Îți mulțumesc că nu sunt, patru, prea curvar, adică adulterin. Și în ultimul rând, îți mulțumesc că nu sunt ca vameșul, adică păcătos. În vremea respectivă, așa cum noi astăzi, spre exemplu, nu mai folosim neapărat cuvântul fățarnic sau ipocrit, ci spunem fariseule ce ești, pe vremea respectivă evreii dăduseră același cuvânt pentru păcătos fiind vameș. Adică când voiau să eticheteze pe cineva ca fiind păcătos, toată nimeni nu mai zicea păcătos. Zicea vameșule ce ești. Dacă vă aduceți aminte, și Domnul Iisus folosește sintagma asta, vameșii și păcătoșii erau în aceeași categorie. Când el spune că îți mulțumesc că nu sunt ca vameșul acesta, el de fapt spune în inima lui, îți mulțumesc că eu nu sunt păcătos, eu sfânt. Cum se vedea el? Fără pereche, unic și mirosea îngrozitor a mândrie. Când vii înaintea lui Dumnezeu și te rogi,
Ai tendința asta să mulțumești pentru ceea ce nu ești? Eu stau de vorbă cu oamenii la evangelizare și mereu aceeași sintagmă. Eu n-am spart casa nimănui, eu n-am luat nevasta nimănui, eu n-am omorât pe nimeni, eu n-am făcut, ca fariseu. Ăsta n-a venit înaintea lui Dumnezeu să zică ce păcate face, ăsta a venit înaintea lui Dumnezeu să se dea mare cu lucrurile care nu le face, Domne. Ăsta era atitudinea lui. Acum să facem cunoștință cu Vameșu. Era evreu, era angajat de Imperiul Roman ca să culeagă taxele și impozite de la ceilalți, era un fel de anaf. S-a dus și el la templu să se roage și uitați cum se roagă versetul 13, Dumnezeule, ai milă de mine, păcătos. Observați diferența fundamentală. Ăsta se vedea cum este, se vedea păcătos, în timp ce ălălaltul, fariseul, ăla se vedea cum nu este. Nu sunt hrăpăreți, nu sunt prea curvar, nu sunt ca vame și nu sunt ca ceilalți, nu sunt nelegiuit, nu sunt, sunt bun. Ăsta nu făcea ca fariseul rugăciune de mulțumire, ci vameșul făcea rugăciune de mărturisire în care cerea milă și iertare. Spre deosebire de fariseu, nu se vede cum nu este, ci se vede așa cum este, se vede păcătos. Spunea un frate odată și mi-a rămas întipărit în cap lucrul acesta că cel mai greu lucru de pe pământul ăsta nu este să fii păcătos. Cel mai greu lucru de pe pământul ăsta este să te vezi păcătos. Sunt atâția oameni care nu se văd păcătoși. Ei sunt sfinți. Asta e cel mai greu lucru. Dragilor, în momentul în care te rogi, nu-i citi lui Dumnezeu catalogul cu păcatele pe care tu nu le faci, ci citește catalogul cu păcatele pe care le faci pentru a căpăta iertare, pentru a căpăta îndreptățire înaintea lui și pentru a căpăta propășire. Diferență fundamentală, unul se roagă și spune, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt și cu păreri foarte înalte despre sine, în timp ce celălalt vine înaintea lui Dumnezeu și spune, exact așa cum este. Credeți că rugăciunea fariseului s-a încheiat aici? Nu, iar rugăciunea a fost în două puncte. În primul punct a deschis catalogul cu lucrurile pe care el nu le face și în al doilea punct a început să se laude la Dumnezeu cu lucrurile care le face. Vă rog să priviți continuare. Versetul 12. Eu postesc de două ori pe săptămână și dau zecială din toate veniturile mele. Deci prima oară s-a dus la Dumnezeu și a zis, Doamne, uite ce nu fac eu, ești impresionat? Și dacă nu ești impresionat de lucrurile pe care eu nu le fac, ai vrea să-ți aduc înainte și catalogul cu lucrurile care le fac? Să mă aplauzi! Două lucruri, spune Biblia că făcea. Unu, postea de două ori pe săptămână. Asta înseamnă că într-un an de zile postea de 104 ori, sunt 52 de săptămâni în an. Știți de câte ori le poruncise Dumnezeu în Vechiul Testament să postească? Știe cineva? Odată. În ziua ispășirii tot poporul trebuia să stea în post. Păi el depășise cu 103 posturi porunca lui Dumnezeu. Nu te vezi așa neprihănit? Acum eu vreau să vă întreb, câți dintre noastre postiți de două ori pe săptămână? Și postea, vă rog să mă crede, am citit într-o carte evrească că nu încheiau, noi știm așa, domne, începeau la ora 6, terminau la ora 6 seara. Nu e adevărat. Nu încheiau postul până nu vedeau 3 stele pe cer. Abia atunci era considerat că s-a înserat și gata. Atunci încheiau, deci țineau undeva la 12-13 ore, țineau post. Păi nu te vezi așa neprihănit. Nu te vezi așa un pic sfânt când tu, într-un an calendaristic de 365 sau 366 de zile, dacă e an bisect, tu postești de 104 ori? Adică el 30% din an era în post. Nu te vezi așa sfânt un pic, te vezi? Apoi, al doilea lucru, dădea zeciuială din toate veniturile și vă rog să rețineți, din toate veniturile.
În lege era porunca ca zeciuiala să fie dată doar din producția pământului. În timp ce el extinsese principiul zeciuielii și în altă, de exemplu, dacă venea cineva la el și dădea 10 ouă, un ou îl ducea la templu. Dacă venea cineva și dădea, uite, mi-a pus Domnul pe inimă să-ți dau 500 de lei, el 50 de lei ducea la templu imediat. Deși în poruncă spunea, mă, din ce muncești din pământul tău, din câmpul tău, din grădina ta, alea să pui mâna să dai zecială Domnului. Dar el extinsese lucrurile pe care el le făcea, faptul că postea și faptul că dădea zecială, erau bune, însă scopul pentru care le făcea era rău. Care era scopul lui? Autoneprihănire, autoîndreptățire și înălțarea proprie. Să țineți minte ce vă spun, există două tipuri de oameni neprihăniți în pasajul ăsta. Un om care este neprihănit considerat de către Dumnezeu și un om neprihănit considerat de el însuși. Cel neprihănit considerat de Dumnezeu este vameșul și cel neprihănit considerat de el însuși este fariseul. Până la urmă, neprihăniți suntem cu toții. Însă oare cine ne consideră neprihăniți? Noi înșine sau Dumnezeu? Dacă ne consideră Dumnezeu, are valoare veșnică. Dacă ne considerăm noi înșine, nu are valoare veșnică. Vă rog să mai observați un lucru la fariseu. În tot ceea ce se roagă, fariseul nu spune nici măcar o greșeală de-a lui. Fariseul nu spune niciun păcat și fariseul nu cere iertare pentru nimic. Știți de ce? Pentru că omul acesta nu vedea nimic rău la el. Se vedea perfect. Ăsta este omul ce nu este ascultat de Dumnezeu. Ăsta este omul care în ziua aceea a plecat de la templu neschimbat, nici în mintea lui și nici în comportamentul lui. Dar cel ce își vede greșelile și le recunoaște înaintea lui Dumnezeu, așa cum a fost vameșul, este ascultat, este iertat și este transformat. Lucru simplu cu care trebuie să rămâneți toți după acest prim punct. Când veniți înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, veniți și îi spuneți cum sunteți. V-am scris eu acum de curând pe grupul de WhatsApp o definiție a rugăciunii care începea așa. Rugăciunea reprezintă comunicarea cu Dumnezeu prin Iisus Hristos și Duhul Sfânt, prin care noi ne mărturisim, ce am spus eu acolo? Starea de slăbiciune. Și implică adorare, mărturisire, mulțumire și cerere. M-a schimbat pe mine de când am citit rugăciunea asta, că de multe ori așa, fugar în rugăciune, Doamne aia, Doamne aia. Înaintea lui Dumnezeu, când deschid Scriptura, mă rog și spun, Doamne, sunt incapabil să înțeleg Scriptura asta, sunt slab și nu știu să o înțeleg. Te rog, descoperă-mi Tu. În anumite aspecte care le văd în viața mea, Doamne, sunt atât de slab în privința supărării, sunt atât de slab în privința disciplinii, sunt atât de slab în latura asta sau în latura cealaltă, am nevoie de ajutorul Tău. O rugăciune în care ai venit înaintea lui Dumnezeu și nu ți-ai recunoscut starea de slăbiciune, cred eu că 50% din rugăciunea aia a fost ratată. Exact pe tiparul fariseului. El vedea numai lucrurile bune. Știți ce mai mă uit? Eu nu știu dacă ăsta vorbea cu Dumnezeu acolo. Eu cred că el vorbea mai mult cu el însuși, că uitați cum spune Biblia. Fariseul stătea în picioare și a început să se roage în sine astfel. Și a început să se descrie pe el, îți mulțumesc că nu sunt, îți mulțumesc că eu nu sunt hrăpăreț, eu nu sunt nedrept, eu nu sunt prea curvar, eu postez de două ori pe săptămână, eu. Cine era în centrul acestei rugăciuni? Dumnezeu sau el? Pe cine înălța el în acea rugăciune? Pe Dumnezeu sau pe el însuși? Pe el. De-aia v-am spus și vă tot spun și să-mi dea Dumnezeu putere să zic în continuare. În centrul rugăciunilor noastre trebuie să fie el, Dumnezeu și atât. De atâtea ori vorbim numai despre noi, problemele noastre, familiile noastre, biserica noastră, dorințele noastre, planurile noastre, noi. Și el prea puțin. Eu cred că tocmai atunci când ne concentrăm atenția pe El încep să se rezolve toate lucrurile din viața noastră.
El trebuie să fie motivul pentru care ne rugăm, pentru care îl lăudăm. Când a venit Mântuitorul și ne-a învățat să ne rugăm, a spus: și când vă rugați să ziceți, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Tu ești obiectul rugăciunilor noastre, Tatăl nostru din ceruri. Adorare la adresa numelui Dumnezeu, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Avea totul de-a face cu Dumnezeu acolo în acea rugăciune. Domnul să ne ajute și pe noi. Al doilea lucru. Fariseul se compara cu ceilalți, în timp ce vameșul nu se compara cu nimeni. Vă rog să vă uitați în versetul 11. Zice așa: fariseul stătea în picioare și a început să se roage în sine astfel: Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni. Și v-am spus eu că în limba greacă înseamnă ca toți ceilalți. Deci s-a comparat în primul rând cu ceilalți. Vă rog să observați, dacă analizați rugăciunea lui, găsiți extrem de multe lucruri. Se compară la începutul rugăciunii și se compară la sfârșitul ei. Ascultați, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni și după aia în șiră hrăpăresc nedrept prea curvar și după aia când încheie, zice, sau chiar ca vameșul acesta. S-a comparat cu toți ceilalți oameni și s-a comparat cu vameșul, cu păcătosul. Știți ce mi-am dat eu seama? Că el se ruga cu ochii deschiși. Asta nu se ruga cu ochii închiși. Cu ochii deschiși și privea de jur împrejur, că altfel n-ar fi avut cum să-l vadă pe vameș. Pentru el vameșul a picat exact la țang. Pentru că avea cu cine să se compare. Și nu numai că avea cu cine să se compare, dar ieșea și bine din comparația asta. Adică, spre exemplu, dacă eu m-aș compara cu un predicator de 40 de ani, într-o biserică mare, cu experiență, n-aș ieși foarte bine din comparația aia. Că mă compar cu unul care abia a dat și el 2-3 îndemnuri pe-n față. Bă, nu ies eu foarte bine? Nu ies foarte bine din comparația aia? Ba da. Asemănări, vă rog să observați, nu a găsit. Dar deosebiri față de ceilalți oameni a găsit din belșug. Și una era evidentă, el era sfânt, iar vameșul păcătos. Comparație în Dex, termenul este definit ca fiind examinarea a două sau mai multe ființe cu scopul de a stabili asemănările sau deosebirile. Deci în momentul în care te compari cu cineva, tu vrei să găsești două lucruri, ori asemănări, ori deosebiri. El a găsit numai deosebiri. Sfatul pentru fiecare dintre noi, atunci când aveți chef de comparații, nu vă mai comparați cu frații sau cu surorile, comparați-vă cu Iisus. Când vă comparați cu Iisus, vă garantez că niciunul dintre voi nu iese bine. Niciunul. Când ai impresia că tu ești pocăit așa, la un nivel înalt, și ăștia de pe biserică sunt vai de ei, compară-te cu Iisus și bași capul în pământ și te pocăiești și tu după aia. Haideți să privim la vameș, versetul 13. Ăsta nu se compară cu nimeni, ascultați cum se roagă. Vameșul stătea departe și nu îndrăznea nici ochii să-și ridice spre cer, ci se bătea în piept, tobe, și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Trei lucruri găsesc eu la el. Nu se compara cu nimeni, se ruga cu ochii în pământ, și prin faptul că zice, ai milă de mine, să vedea doar pe el, fraților, nu mai vedea pe alții. Zice, păcătosul, nu zice, ai milă de noi păcătoși și că suntem mai mulți pe aici, pe la templu. Ai milă de mine, păcătosul, eu sunt păcătos. Să vedea pe el. Știți ce am înțeles? Că atunci când îți vezi păcatele tale, nu prea mai ai chef să stai cu degetul întins spre păcatele altora. Dar în momentul în care nu-ți vezi păcatele tale, automat te vezi tare neprihănit. Și atunci toată ziua, ha-ha, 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 păcătos, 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 păcătos. Și o neprihănit. Asta e atitudinea fariseică, iar cealaltă atitudine în care te vezi pe tine, îți vezi păcatele tale, e atitudinea
pe care Dumnezeu o onorează. Acum vreau să fac și aici o mențiune. Gândiți atunci când ascultați o predică și să gândim când ascultăm o predică. Sunt anumiți oameni pe care Dumnezeu i-a pus lângă noi ca să ne corecteze. Nu înseamnă că ne judecă. Spune cuvântul lui Dumnezeu în 2 Timotei 3 cu 16, cuvântul lui Dumnezeu trebuie să mustre, să îndrepte, să învețe și să dea înțelepciune în neprihănire. Deci cuvântul lui Dumnezeu trebuie să te mustre, să te îndrepte în anumite cazuri și sunt anumiți oameni pe care Dumnezeu i-a pus în biserică care să vină și să spună. Uite, aici nu faci bine, aici văd greșeala asta. Nu înseamnă că te judecă și să vede el sfânt, ci înseamnă că vede că ceva în viața ta nu-i potrivit cu Scriptura și într-un spirit de dragoste, într-un duc de blândețe, vrea să te ajute. Acolo nu puneți eticheta de vameș sau de păcătos. Da? Uitați ce spune 1 Timotei 1 cu 15. Asta m-a mirat pe mine. Cum să vedea? Nu, asta ce ziceți? Pavel a fost sfânt sau păcătos? Sfânt, nu? Și uitați cum îi spune el lui Timotei, cum se descrie. 1 Timotei 1 cu 15. O, adevărat și cu totul vrednic de primit este cuvântul care zice Hristos Iisus a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși și după aia, asta o citează el. Și după aia face o continuare și zice în felul următor, dintre care cel din tâi sunt eu. Adică Pavel zice, eu sunt cel mai mare dintre păcătoși. Știți de ce? Nu era cel mai mare, vă garantez. Dar momentul în care ai așa o apropiere față de Hristos, în momentul în care te apropii de această lumină strălucitoare, păi măi omule, te vezi atât de clar cât de păcătos ești tu. Îți vezi murdările. De exemplu, eu, dacă ar fi lumina acolo și eu aș sta la depărtarea asta, nu prea îmi văd murdările de pe mine. Dar în momentul în care mă apropii de lumina aceea din spate, tot mai aproape și tot mai aproape, murdările de pe mine ies la iveală și le văd tot mai clar. Omul care nu se vede păcătos, nu se vede păcătos din cauza că nu are o relație strânsă cu Dumnezeu în care Dumnezeu să-i descopere aceste lucruri. Dar ăla care se apropie de el, păi să-mi spună mie unul din biserica asta care se apropie cu sinceritate de cuvântul lui Dumnezeu și citește Scriptura și nu se pune după aia pe rugăciune să zică, Doamne, cât de păcătos sunt și aici greșesc. Că nu există. Nu există. Trei. Uitați încă o diferență fundamentală între cei doi. Fariseul se ruga în sine, stând în picioare, în timp ce vameșul stătea departe și se ruga cu voce tare. Despre fariseu, Domnul Iisus găsește potrivit să ne spună câteva lucruri. Prim, se ruga în picioare. Oare de ce se ruga în picioare? A fost cineva atent la pasajul pe care l-a citit fratele Cornel? Că acolo ni se dă răspunsul la întrebarea care v-am pus eu. Matei 6 cu 5. Ascultați încă o dată. Când vă rugați să nu fiți ca fățarnicii cărora le place să se roage, stând în picioare, în sinagogi și la colțurile ulițelor și ascultați motivația. Pentru ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Știți de cine vorbea Domnul Iisus acolo? De farisei. V-am citit și versetul din Luca 16, în care tot despre farisei vorbea. Și atunci nu e greșit să afirmăm cu siguranță că omul ăsta, fariseu, când s-a dus la templu, să ruga în picioare ca să-l vadă toți de acolo. Toți. De ce se dusese? Pentru a fi văzut de oameni. Vedeți, noastră, noi avem o mândrie în noi, dar mândria asta trebuie alimentată și ea cu ceva. Și care e combustibilul? Nu există combustibil mai bun ca privirile și admirația celorlalți. Spuneam la facultate că am avut de vorbit din pasajul din Matei 6 și le spuneam colegilor mei acolo și profesorului că găsesc tare ciudat cum noi oamenii suntem în stare să folosim lucrurile sfinte ale lui Dumnezeu, cum ar fi rugăciunea, ca să ne hrănim mândria firii pământești. Ne folosim de lucrurile spirituale ca să devenim mai păcătoși și mai mândri. Asta făcea el.
se ruga în picioare să-l vadă toți, să știe toți că el e la templu, că el se roagă, că el e pocăit, că el e sfânt. Acum avem încă o afirmație, spune Biblia, se ruga în sine, adică nu se ruga cu voce tare. Era o rugăciune lăuntrică. Aici nu știu dacă pot să mă pronunț, probabil se gândea că emană spiritualitate în felul acesta, nu știu dacă putem găsi ceva negativ la el legat de faptul că se ruga în sine. Mergem la Vameș. Uitați ce trei lucruri spune Scriptura în versetul 13 despre Vameș. Vameșul stătea departe. Ăsta nu s-a dus în centru curții să se roage, ăsta nu s-a dus să stea în picioare să-l vadă toți. De ce? Pentru că, unu, nu căuta să impresioneze pe nimeni. Doi, probabil nici nu dorea să-i fie sesizată prezența. Și trei, el venise acolo doar cu scopul să se roage, nu să-l vadă alții. De-aia stătea deoparte. Apoi spune Scriptura că nu îndrăznea să-și ridice ochii către cer. De ce? Unu, nu găsea merite la el și doi, se vedea nevrednic. Cred că asta e o atitudine potrivită atunci când venim în rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Ce a făcut fariseu? A venit cu meritele lui înaintea lui Dumnezeu. Doamne, păi tu trebuie să mă asculți că pe așa om, cum să nu-l asculți tu? Uite câte merite am! Ăsta n-a venit cu merite, ăsta s-a considerat nevrednic și îmi place această afirmație care se face despre el, se bătea în piept. Se bătea cu pumnii în piept. De ce? Pentru că îl durea starea lui de păcat. Pe omul ăsta îl frământa povara păcatului. Asta e atitudinea potrivită atunci când te rogi. Știți ce văd eu la el? Văd pasiune în rugăciune când se roagă. Nu-i pasă de cine e în jurul lui. Acum, gândiți-vă ce spunea el. Doamne, ai milă de mine? Cum? Păcătos. Credeți că erau oameni pe acolo care puteau să-l audă? Puteau să-l audă. Dar nu i-a păsat că-l aude lumea că el se face păcătos înaintea lui Dumnezeu. Pe el interesa doar să-l aude Dumnezeu din cer. Atât. Asta trebuie să fie atitudinea corectă în rugăciune. Să nu te gândești ce zice ăla din față, din spate, din stânga, din dreapta. Pe tine să te intereseze ce va zice Dumnezeu. Asta e o atitudine corectă. Îmi place de el, îmi place de el. Am zis că o predică de evangelizare va fi doar din această rugăciune pe care l-a făcut-o. 6 cuvinte a folosit. Dumnezeule, ai milă de mine, păcătos. Vameș, vameș, dar o teologie atât de curată în mintea lui, știa că numai Dumnezeu poate să-l ierte. Asta e primul punct. Numai Dumnezeu poate să-l ierte de păcat. Al doilea punct. Ai milă de mine? Păcătosul! Dacă nu te recunoști păcătos, n-ai cum să fii mântuit. Și al treilea punct. Ai milă de mine. Dacă nu ceri mila lui Dumnezeu și nu este o acțiune benevolă din partea ta, n-ai cum să fii mântuit. Știți ce e frumos? Glorie lui Dumnezeu. Doar 6 cuvinte spuse într-o rugăciune ca să fii mântuit. 6 cuvinte spuse în rugăciune ca să fii socotit neprihănit, cum spune Scriptura. Atât e nevoie. Atât și nimic mai mult. Pe ălălalt folosea de-astea elaborate. Doamne, îți mulțumesc că nu-s așa, că nu-s pa dincolo, eu fac, eu dreg, eu... Și ăsta doar 6 cuvinte a folosit. Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Știți de ce a putut fi mântuit și socotit neprihănit doar după aceste 6 cuvinte? Pentru că aceste 6 cuvinte a lui de pe gură erau izvorâtă din inimă. Frământarea aia când se bătea cu pumnii în piept, îl durea starea de păcat. Vă garantez că unul care zice cuvintele astea și la el nu izvorăsc din inimă, ăla nu-i mântuit. Ăla care zice doar așa, Doamne, ai milă și de mine păcătosul, dar el nici nu se vede păcătos, el nici nu prea înțelege ce înseamnă mila lui Dumnezeu, el crede și în Fecioara Maria, crede și în Sfânta Parascheva, ăla nu are cum să fie mântuit.
Dar atunci când aceste cuvinte sunt rezultatul frământării lăuntrice din inimă în care spui, Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul, mă recunosc înaintea ta, recunosc că numai tu poți să mă mântuiești, numai mila ta poate să facă ceva pentru mine și harul tău. Versetul 14, uitați concluzia Mântuitorului și încheiem. Eu vă spun că mai degrabă omul acesta s-a coborât acasă să cotine prihănit decât celălalt. Căci oricine se înalță va fi smerit și oricine se smerește va fi înălțat. Știți ce m-am gândit? Vă propun să îmi răspundeți dacă puteți. Că vameșul a plecat acasă, a ascultat și să cotine prihănit, știm. Dar oare cum a plecat fariseu? Ăsta când a plecat de la templu, cum s-o fi văzut pe el? S-o fi crezut ascultat de Dumnezeu? S-o fi crezut socotit neprihănit de către Dumnezeu? Vedeți dumneavoastră că putem pleca din casa lui Dumnezeu cu fel și fel de impresii și să nu fie potrivite cu realitatea. Și toată această pildă pe care Mântuitorul o rostește are de-a face cu modul în care ne vedem pe noi, modul în care îl vedem pe Dumnezeu și modul în care ne relaționăm la El în rugăciune. Atitudinea de mândrie sau de smerenie, că asta etichetează Hristos la sfârșit, face diferența dintre o rugăciune ascultată și o rugăciune neascultată.